Bună ziua, doamnelor și domnilor! O ediție specială cu doi invitați speciali, ministrul georgian de externe, Maia Pangichițe, bună ziua, și domnul ministru de externe, Titus Corlățean. Bine ați venit în platoul știrilor, intrăm direct în subiect. Doamnă ministru, ați semnat la Vilnius, ați parafat la Vilnius acordul de asociere. Se spune că la Vilnius ar fi redefinit cumva granița Uniunii Europene cu Rusia sau s-a deplasat. Am să vă întreb ce l-am întrebat și pe președintele Republicii Moldova acum o săptămână, pe domnul Nicolae Timofti. Și Ucraina a parafat acordul de asociere și apoi, iată, nu l-a mai semnat. Există riscul ca Georgia să ajungă în această situație? I don't think so, but thank you very much for this question. For Georgia, everything is clear. We want the European integration. By the way, we also want the Euro-Atlantic integration. It's the will of Georgian people. By the way, we had presidential elections just a month ago, and more than 80% of Georgian population voted for parties which are pro-Western. This is the Georgian Dream. The candidate of Georgian Dream won the elections with 62%, and the candidate of the United National Movement, also a pro-Western country, got more than 20%. So in total, the Georgian population is supporting the idea of European and Euro-Atlantic integration, and I think when the will is so strong, nothing can happen on the way of European integration. Of course, we follow with big interest the events in Ukraine and in other countries of Eastern Partnership, but we hope very much to go this way without major problems and to achieve the goal. And the goal is to sign the agreement as soon as possible, but the latest date for that is September. And we are quite optimistic. Maybe it will happen. NATO summit will be in September 2014. We can't sign the association agreement with the European Union on NATO summit, but maybe it will be in the same week or in the same period, more or less. Vorbeați de sprijinul populației georgiene, dar aveți și un sprijin din partea României, domnule ministru. Nu o să fie o misiune, și nu este o misiune foarte ușoară, să sprijini Georgia și Republica Moldova când ai o țară atât de puternică, cum e Rusia, și care nu este deloc fericită de parcursul acesta european. Deci, România în toți acești ani a fost un susținător foarte convins, foarte hotărât și foarte activ, atât pentru Georgia cât și pentru Republica Moldova pe calea europeană, iar în cazul Georgiei și pe calea euroatlantică. Și avem toate motivele să rămânem în continuare fermi susținători. Vreau să salut succesul pe care Georgia l-a înregistrat la recent desfășuratul summit al Parteneriatului Estic al Uniunii Europene la Vilnius, parafarea acordului de asociere politică, dar și acordul de liber schimb economic, dar și un alt document important semnat de Georgia, respectiv contribuția Georgiei la misiunile de securitate, misiunile civile ale Uniunii Europene în afara spațiului european, reprezintă, iată, pași extrem de serioși înainte, ceea ce spune că prestația individuală a țării și voința proprie a țării, voința legitimă, suverană, susținută în cazul Georgiei de 80% dintre cetățenii georgieni de apropiere de Uniunea Europeană și respectiv de NATO, trebuie respectate și puse în valoare. România, alături de multe alte țări partenere europene, vor susține foarte ferm semnarea acordului de asociere, acordului de liber schimb, la o dată cât mai rapidă, cel târziu în luna septembrie anul viitor, pentru că Georgia progresează, pentru că Georgia a avut recent alegeri prezidențiale desfășurate potrivit standardelor democratice europene. Am fost prezent la Tbilisi la ceremoniile de preluare a mandatului de către noul președinte georgian și am simțit la fața locului angajamentul foarte serios european și euroatlantic al Georgiei și el trebuie susținut în continuare. Concret, vorbim de susținere, domnule ministru, știți că
oamenii se uită la noi și poate că ar vrea să înțeleagă mai mult, că se tem, sunt lucruri pe care dacă nu le înțeleg, atunci generează teamă. Cum anume susținem, cum anume sprijinim, mai concret? În primul rând este vorba de sprijinul politic, pentru că vedem și în interiorul Uniunii Europene poți îndeplini criteriile, cazul României și Bulgariei pentru Schengen, și totuși să nu există o decizie politică unanimă pentru invitarea României și Bulgariei la Schengen. Așa și aici, poți îndeplini criteriile de asociere politică și economică, dar poți să nu întrunești sprijinul unanim pentru semnarea acordului. Nu cred că este și nu este cazul acesta, pentru că la Vilnius încă o dată a fost recunoscut efortul Georgiei, iar lobby-ul politic și demersurile de cooperare și coordonare pe care România le face cu ceilalți parteneri europeni merg în direcția luării unei decizii politice care să spună, da, cel târziu în septembrie anul viitor va fi semnat acordul de asociere, acordul de liber schimb. Sunt și alte elemente legate de vize. România susține foarte serios și vom cere finalizarea celei de-a doua etape a planului de eliminare a vizelor pentru Georgia, intrarea în faza a treia. Sunt lucruri extrem de concrete pe care, fără sprijinul unor prieteni, probabil că procesul ar fi ceva mai lent. Doamna ministru, nu vă temeți de represaliile Rusiei? Dacă nici Georgia nu știe ce înseamnă represaliile rusești, atunci nu pot să nu mi-aduc aminte de conflictul din 2008. Aveți o problemă a Abhaziei și Osetiei de Sud? E Rusia dispusă să renunțe la aceste teritorii? Îl auzeam pe Sergei Lavrov acum 2 zile la Kiev că spunea că ar fi dispus să reia relația diplomatică cu puterea de la Tbilisi. În ce condiții s-ar putea întâmpla? First of all, let me say that we have a very special relationship with Romania. And we have a fantastic bilateral relationship, but also multilateral in the EU and NATO. And Romania is a country which supports Georgia on its European and Euro-Atlantic way. And you asked how Romania can help with concrete steps for European integration of Georgia. There are a lot of things to do together. Because we need assistance, we need technical assistance, we need financial assistance, we need to share the experience Romania has, because Romania already did what we want to do. And to share this experience is the most important part of our cooperation. And not only Romania, but other countries too in the European Union are ready to help Georgia to fulfill the criteria, and for the fulfillment of criteria we need assistance from all our partners in the European Union. So I hope very much that the success of Vilnius was not only success for Georgia, but it's also a success for the EU and for the member states of the European Union. And so I see the next step of integration, the signing of agreement, should be a common success of European Union and the countries willing to sign the association agreement. And now 3 countries are ready for that. This is Moldova, this is Ukraine, and this is Georgia. And I hope very much that we all 3 can sign very soon this agreement. Nu v-ați pierdut speranța în Ucraina, înțeleg. No, and I think it's a very good message from the Ukrainian leadership that the process is not stopped, it's just delayed. So I hope very much that it will happen, and I don't know if we will sign it together or not, but I'm sure that Ukraine will sign it. Cu Rusia, doamna ministru. Yes, and now I come back because the reasons why we ask this question, who will sign the association agreement soon, is related to Russia. Georgia has a very difficult relationship with Russia because 20% of our territories are occupied, and Russia recognized the independence of 2 regions of Georgia. And we can't have Abkhazia and South Ossetia. And unfortunately, we can't have diplomatic relationship with Russia because of these 2 reasons. And if Russia will be ready in the future to
fulfill the ceasefire agreement and to withdraw its troops from Abkhazia and South Ossetia and to withdraw the recognition of these two parts of Georgia, then we will establish or re-establish the diplomatic relationship with Russia with great pleasure. But unfortunately, it's not possible now. But we try to normalize the relationship with Russia. We created a special format of a special representative of the Prime Minister, and the Russian side appointed also a special representative of the Russian government. And they already had 5 meetings. They meet each other in Prague, and they already achieved some progress in this format. The most visible result of this format is the access of Georgian agricultural products to the Russian market, the intensification of transport and some other trade-related issues, humanitarian and cultural ties, and it's a quite successful format of bilateral cooperation. But the two representatives, they don't touch the so-called difficult issues in this format. They are not discussing the issues related to the territorial integrity and sovereignty of Georgia, occupation and de-occupation, recognition and non-recognition, because we think that it's a very good start to have a dialogue on the issues which are possible to solve, with the hope that they can impact the political process in the future. Dacă îmi permiteți, aș face o scurtă revenire și câteva scurte comentarii la întrebarea pe care ați spus-o legată de modul în care România sprijină în mod concret. Doar 3 lucruri suplimentar pe care poate ar fi bine să le știe opinia publică. România este punctul de contact NATO în Georgia în clipa de față la Tbilisi. Practic noi reprezentăm de o manieră coordonată aliații și facem foarte multe lucruri, foarte multe activități pentru a promova cooperarea tot mai strânsă, asistență, continuarea reformelor din acest punct de vedere. În al doilea rând, vorbind de situația din teren legată de Abhazia și Osetia de Sud și linia de demarcație între un teritoriu care este în continuare suveran, aparține în mod suveran, legitim Georgiei, există o misiune europeană de monitorizare în teren. România este statul care are cea mai numeroasă misiune de monitorizare, 32 de români care sunt prezenți în misiunea EUMM. Este o contribuție extrem de importantă. Și în sfârșit, în acești ani, Georgia a reprezentat un partener foarte important în asistența pentru dezvoltare pe care România o oferă în exterior. Georgia are un loc foarte bine definit. Am finanțat multe proiecte pentru Georgia. Sunt cam 3,5 milioane de euro în ultimii ani și continuăm o serie de proiecte, unele chiar legate de linia de demarcație, de infrastructură. România este în prima linie și încă o dată avem de-a face cu un partener privilegiat pentru noi, Georgia, în această regiune. Eu cred că Uniunea Europeană se confruntă cu o situație nouă. Are în față, și mă refer aici și la Republica Moldova și la Georgia deopotrivă, această problemă, hai să-i spun, teritorială. Nici nu știu cum să o mai numesc, că i s-a spus în fel și chip. Și așa cum spuneați, într-adevăr, rolul României ar putea fi foarte important. Pentru că dacă Uniunea Europeană abordează această problemă dintr-o anume perspectivă, România fiind aici, e o chestiune de mentalități, e o chestiune de înțelegere mai bună a întregului conflict înghețat, nici nu știu cum să-l numesc, repet. Aici v-aș întreba, care este planul României? Cum o să acționeze România în cadrul Uniunii Europene ca un soi de lider regional? Nu-mi dau seama. Aici trebuie să spun un lucru și este ceea ce a făcut România și în ultimul an, pentru că vorbeam de dorința parafării acordurilor de asociere, de liber schimb economic, atât cu Republica Moldova cât și cu Georgia. Este adevărat că noi avem o sensibilitate
și poate un know-how, dacă să folosim alți termeni, o cunoștință din teren și o sensibilitate mai deosebită. România, statele centrale este europene, statele baltice, noi avem o cunoștință a istoriei direct pe pielea noastră, cum spune românul. Este motivul pentru care avem o sensibilitate deosebită, suntem extrem de susținători pentru a efortului de racordare la Uniunea Europeană pentru statele care au vocația europeană și Georgia are vocație europeană, așa cum Republica Moldova are vocație europeană și statele care doresc. Ori în baza prestației individuale, această prestație individuală, reforme, apropiere, racordări de acquis-ul comunitar, trebuie să le recunoaștem. Acest lucru se face în primul rând prin acțiune politică. Eu vreau altceva să vă întreb. Nu credeți că această situație a Abhaziei, a Osetiei, a Transnistriei va bloca la un moment dat parcursul european? Da, auzim aceste argumente mai tot timpul. Nu înseamnă că trebuie să ne resemnăm. Nu înseamnă că un stat care are această problemă, dar nu din propria responsabilitate. Sunt trupe străine prezente pe teritoriul suveran al țării. Nu înseamnă că putem accepta că aceste state să rămână prizoniere ale unei astfel de situații. Nu întâmplător, uitați, pas cu pas, Europa avansează în baza dorinței legitime, suverane ale statului direct vizat. Parafarea, urmată de semnare, urmată de ratificare, generează niște consecințe și politice și economice, pentru că liberul schimb economic, fără bariere tarifare, generează progres, generează o viață mai bună și generează interes și de partea cealaltă a liniei de demarcație pentru cetățenii care vor dori și ei să profite de libera circulație în spațiul european și de o viață mai bună. Da, aș întreba pe doamna ministru, revin, îmi pare rău, dar nu vă temeți că în această perioadă, dintre parafare, deci momentul Vilnius, și septembrie, când se presupune că s-ar semna, sau e prevăzută în calendar, semnarea acordului de asociere, este o fereastră destul de mare în care Rusia ar putea să șicaneze Georgia. Este pregătit guvernul dumneavoastră să riposteze sau să răspundă? I already said today after our meeting in the press conference that fortunately or unfortunately Russia already used all instruments of pressure on Georgia, and we are under this pressure since our independence. And as I mentioned, when 20% of the territories are occupied and two regions recognized as independent states, this is pressure enough on Georgia. And our dependence on Russian market is not so big as in other Eastern Partnership countries. So maybe Russia will increase the pressure. We are now in a process of installation of barbed wire fence along the occupation line, and this is one of the expressions of pressure in the last period of time. And it can be continued in the upcoming months, of course. And Russia can also use some other instruments which are unknown until now for us. But as I said, it's our policy to answer on such provocations and pressure in a very calm manner. It's our policy to only to try to solve the problems with negotiations. We have two formats of negotiations with Russia, and it's our position to ask our partners political support. And we experience this support from the European Union, from NATO, for the member states, and we hope very much that the support will continue. So we are ready for such pressures, but of course there always can be a surprise, and we will react on such surprises in the same manner as until now. N-aș vrea să încheiem discuția noastră fără să atingem un proiect important, aș spune, pentru că tot am vorbit despre ruși, românii cel puțin când aud discuțiile despre Rusia se gândesc imediat la gaz. Și așa ajungem la Agri, care este un proiect alternativ, nu, la Nabucco. E vorba despre gazul azer. Înțeleg că studiul de fezabilitate, raportul, ar apărea undeva în luna februarie și că ar fi și unul pozitiv. Ce înseamnă asta pentru Georgia și ce înseamnă pentru România?
For Georgia, it means a lot. Georgia has a very good geopolitical location, and Georgia is using this location for its economic interests. Georgia is a transit country and is a reliable transit partner for other countries. We have some trilateral projects with Turkey and Azerbaijan, and we have a very good cooperation in this format, and we try now to expand our cooperation with other countries. This is the reason why we are very much interested in such projects like AGRI and others, and we are ready to do what is on Georgia's side to do for the success of such projects. We had a very intensive discussion today with my colleague on economic issues, on joint projects, and we decided to do more in this direction. And the future perspective of Georgia with the CFTA, Deep Comprehensive Free Trade area with the European Union, opens new opportunities for Georgia, for investments in Georgia, and for cooperation in multilateral sector. So we are very optimistic. Vă confirm că în cadrul discuțiilor de astăzi am abordat și proiectul AGRI, gazul lichefiat LNG transportat Azerbaijan, Georgia, România și Ungaria. Rămâne un proiect important, așteptăm rezultatele studiului de fezabilitate și ne-am pus de acord să rămânem într-o poziție coordonată, legătură strânsă, inclusiv în relația cu colegii din Azerbaijan, pentru a promova mai rapid acest proiect. Ne interesează diversificarea surselor de aprovizionare. Sunt și alte proiecte legate de coridoare de transport de mărfuri cu regiunea Caspică, cu beneficii extrem de importante, la care vom avea un demers comun româno-georgian pe lângă partenerii azeri și din Turkmenistan. Sunt chestiuni legate de Comisia Economică Mixtă, de comerț, de linia de feribot dintre Constanța și Batumi, Poti. Avansăm acolo, s-a semnat un memorandum, deci iată, avem și o preocupare extrem de serioasă în ceea ce privește schimburile economice care trebuie să crească. Domnule ministru, vă mulțumesc. Doamnelor și domnilor, ediția specială se încheie aici. Vă mulțumesc, la revedere.